Salutare! Aici dubițarii motocicliști De la Luțfer Videografă, Robert și Yasmina. Și ce facem azi? 1 mai, am ieșit la pădure. Bine, o să facem și mici un grătar, dar până atunci, cea mai recentă colaborare cu cine? Cei de la Wattcycle. Ne-au trimis o baterie din asta mini, uitați cât e de mică, cântărește doar 9 kg, 12V, 100 de amperi cu Bluetooth. Asta e marele avantaj, că are Bluetooth la dimensiunile astea micuțe. Ne punem să vă prezentăm, vă arătăm, explicăm ce și cum, facem 2-3 teste cu ea pe aici și după aia ne punem să și mâncăm ceva. Exact, facem și noi un grătar. Hai la treabă! Hai! Cum vă ziceam și în introducere, bateria de la Wattcycle, 12V, 100 de amperi, 1280 de Wh cu Bluetooth. Este varianta Smart Edition, ei au și varianta fără Bluetooth. După cum puteți vedea aici, la ei pe site găsiți o serie de baterii, toate sunt de 12V, începând de la 50 de amperi până la 400. Din toată lista, noi avem varianta Mini Smart. Uitați câte îs. Aveți de unde alege. Noi avem cu ei și un program de afiliere. Drept urmare, în descriere găsiți linkul prin care puteți comanda această baterie sau oricare alta din lista menționată. Nu uitați, folosiți codul LUCI8 pentru 8% reducere. Eu zic că e ceva. Partea faină e că are și o aplicație, se conectează prin Bluetooth, se numește Wattcycle. Eu deja am denumit bateria Wattcycle 12V 100 de amperi. Bineînțeles că în momentul în care mi-a ajuns mie, am pus-o la încărcat cu un încărcător special pentru bateriile LiFePO4, un încărcător de 20 de amperi. Momentan bateria este încărcată 100%. Partea faină a acestei aplicații și bineînțeles și a bateriei în sine, a BMS-ului pe care îl folosește Battery Management System și tot sistemul ăsta inteligent, e că față de alte baterii, aici putem vedea temperatura celulelor. Pe fiecare celulă în parte ne arată temperatura. Aici avem celula 1 27,8, celula 2 27,8. Suntem la pădure și avem gălăgie, este 1 mai. Avem temperatura environment, adică a mediului înconjurător, 29,5 grade și aici mai avem temperatura MOS, ce nu știu exact ce e, 28,3. Și încă o chestie foarte faină e că ne arată voltajul bateriei, dar nu doar pe direct, general 13,4, ci ne arată și individual fiecare celulă în parte. Aici putem vedea average voltage, da? Media per celulă este 3,34V. Aici sunt cele două, uite, minimul și maximul și diferența dintre celule este de doar 0,008. Asta e fain pentru că la alte branduri această funcție nu o avem. Iar aici mai avem charging și discharging. Putem opri sau porni. Eu în mod normal bateria asta, sincer, aș vrea să o folosesc împreună cu restul pe care le mai am. Eu mai am încă 2 baterii de 12V 100 de amperi, dar de la branduri diferite. Și în carte ne este specificat clar în mai multe locuri că bateriile de la Wattcycle chiar nu e indicat de legat și de pus în serie sau în paralel cu alte branduri. Ei nu garantează și nu recomandă, pentru că fiecare BMS, acel Battery Management System, ei spun că funcționează altfel și pot apărea probleme la balansarea celulelor. În momentul în care se încarcă full bateria, el își face un proces. Acele celule trebuie să se balanceze, să se egalizeze, toate să fie la fel. Și în momentul în care sunt legate în serie sau în paralel, ei zic că pot apărea mici probleme și să nu se balanceze cum trebuie, iar acest fapt poate să afecteze celulele în timp. Acum, dacă ei ne spun așa, eu sincer aș vrea să mă conformez și cel mai probabil o să folosesc fiecare baterie individual. Eu leg asta la sistem, o încarc, o descarc, când consider că, nu știu, poate nu am soare sau nu pot să încarc, folosesc din celelalte baterii. Dar asta rămâne de văzut.
Ideea e că aceste baterii pot fi folosite într-o multitudine de scenarii. De exemplu, aici în carte chiar ne este trecut, avem așa rulote și campervan-uri pentru solar energy storage, industry battery, da? Se poate înlocui foarte simplu și chiar vă recomand bateriile cu acid. Se pot folosi acasă ca și stație de curent, la pescuit pentru bărcile de pescuit, ice fishing, o grămadă, off-grid life, dar nu cumva să folosiți bateria pentru a porni mașina. Da? Deci nu este indicat pentru așa ceva de niciun fel. În rest, pentru tot ce vedeți aici, e perfect. De asemenea, aici niște sfaturi foarte utile, best practice guidelines, să fie aceeași firmă de baterii, să fie același model sau același tip, adică LiFePO4, să nu fie combinate cu cele cu gel sau cele pe acid, să fie the same voltage, da? Deci doar indicat ar fi tot de 100 de amperi, să fie și de 12 volți. Acum amperii poți teoretic să pui și 50 de amperi sau 200 de amperi cu de 100, dar ideea să fie de aceeași volți și nu puneți o baterie de 24 de volți împreună cu una de 12 și same capacity, exact ce v-am zis mai înainte. Astea sunt indicațiile lor, așa că hai să încercăm să le respectăm pe cât posibil ca să nu avem probleme. Și tot recomandarea lor este să nu legăm în serie sau în paralel baterii mai vechi de 3 luni. Ar fi bine când ne hotărâm că vrem să le legăm în serie sau în paralel, să ne cumpărăm atunci noi, pentru că altfel ele deja încep să îmbătrânească, oricum au undeva la 6.000 de cicluri garantate și rămân până la 80% din capacitatea lor. Curentul de încărcare indicat este de 20 de amperi, exact așa cum am încărcat și eu, dar putem încărca, pe cum ne dau ei aici în listă, și cu 50 de amperi. Oricum, maximul cu care poate fi încărcat sau descărcat această baterie este maxim capacitatea bateriei. În cazul de față, 100 de amperi. Tot aici ne sunt prezentați și timpii de încărcare. În cazul nostru de față, la o baterie de 100 de amperi, dacă încărcăm cu 20 de amperi, evident, matematică pură, durează de la 0 la 105 ore, sau dacă încărcăm cu 50 de amperi, în 2 ore. Bateria, când va ajunge vouă acasă, ar trebui să fie undeva în jur de 50%, pentru că acolo este recomandat să fie depozitată. În cazul meu de față a fost 43%. Aici ne și spune că poate scădea undeva la 3% per lună. Deci el are o descărcare automată în timp. Bateria vine cu tot felul de protecții, ea decuplează încărcarea dacă depășește 14,4 volți, dacă coboară undeva sub 9,2 volți, de asemenea decuplează. Foarte mult eu nu vreau să vă împui capul cu tot felul de detalii din astea tehnice. În mare parte, cam toate bateriile LiFePO4 au aceleași caracteristici. Ce vreau eu acum să fac? Îi să leg bateria la sistemul meu electric, o să pun un invertor de 2000 de W și o să facem o probă. Cu ce? Astăzi mi-a ajuns un termoplonjon, un mini termoplonjon la 220 și este de 500 de W. Eu l-am cumpărat să mă încălzesc apa pentru duș. Și numai bine astăzi putem face un test. Am 10 litri de apă în găleata mea de duș, în bidon. Apa este rece de la robinet și o să vreau să o duc undeva la vreo 40 de grade. Sunt foarte curios să vedem în cât timp reușim să facem treaba asta și ce procentaj va lua din bateria noastră. Pentru că acum fiind 100%, să vedem de la ce temperatură la ce temperatură ducem apa. Am conectat bateria la toată instalația mea electrică, v-am zis la un invertor de 2000 de W și imediat o să punem și termoplonjonul aici în prelungitor, după care o să încălzim apa. Deja în aplicație ne arată 99% din baterie, avem un consum de 35 de W momentan pentru că a pornit frigiderul, cum a fost decuplat până am făcut aici lucrurile. Aplicația ne arată foarte clar, uite, 2,7 amperi consum, bateria 13,3 volți. Dacă dăm iară pe celule, iar avem celulele, din nou temperatura și cam atât. Oricum e fain, îmi place ideea și cum e prezentat totuși în aplicație. Asta e bidonul de 10 litri, plin cu apă rece. Să vedem imediat
câte grade are apa, pentru că avem aici un termometru. Momentan afară ne arată 27 de grade. Să băgăm senzorul și în foarte scurt timp vedem la ce temperatură coboară. Până atunci să conectăm la priză termoplonjonul. Apa din bidon văd că are 22 de grade, s-a stabilizat și termometru. Iar acum să băgăm termoplonjonul în priză, sperăm să nu se întâmple ceva dramatic. Frigiderul s-a stabilizat și el la consum, are 51,9-52 W consum. O să dau drumul și la invertor. Invertorul în sine mai are și el un mic consum în standby, undeva la vreo 22 de W, are consumul lui. Când e pornit, atât consumă. Fiecare invertor are mici pierderi, asta are eficiență 90%. Iar acum consumul total deja de pe bateria noastră este de 74-75 de W și acum mai punem încă 500 de W termoplonjonul. Îl băgăm în priză, sperăm să nu se întâmple nimic dramatic. Da, asta nu intră în priză. Sunt prea apropiate astea. Astăzi nu mai facem test cu termoplonjonul pentru că a costat 15 lei și am vrut să-l bag în priză. Bineînțeles că astea erau îndoite spre interior și nu a intrat. Am vrut să îndrept un pic și am rămas cu el în mână. Deci o să trebuiască să tai cablu și să vin cu un alt ștecher. Doar că nu am acum. Deci testele cu termoplonjonul altă dată. Îmi pare rău. Bun. Ideea e că cu siguranță merge, e ok. Chiar nu avem la noi acum nimic altceva, nu am nici fierbătorul de apă, nici sandwich maker-ul, nimic. Dar vă garantez că este tot în regulă. Deci până reușesc să cumpăr un ștecher din ăsta nou și să vă arăt eventual cum funcționează sistemul, ne punem să facem ceva de mâncare, că v-am promis că vă arătăm și câteva grătare. Am revenit, au trecut 2 zile, 48 de ore și am făcut ștecherul. Am cumpărat unul cu 5 lei, au trecut cele 48 de ore, timp în care frigiderul a mers non-stop pentru că avem carne înăuntru și mici și vreau să vă arăt că bateria a scăzut la 61%. Asta înseamnă 40 de amperi, vreo 480 de W, cam pe acolo. Deci am avut consumul frigiderului undeva la 250 de W pe zi, mergând non-stop, setat pe 3 grade. Ca și punct de referință, dacă vă luați un acumulator din ăsta, o baterie LiFePO4 de 100 de amperi, că multă lume m-a întrebat, mă, dacă îmi pun pe un frigider din ăsta cu compresor, cam cât îmi duce o baterie din aia? Deci undeva la 4 zile, aproximativ 5 zile pline, dar dacă mai ai și alți consumatori, fără să încarci deloc, un frigider din ăsta care consumă undeva între 40 și 50 ceva de W pe oră, dar el pornește cam o dată pe oră. Consumul, ați văzut, mediu pe zi e undeva la 250 de W, la 1280 de W oră cât are bateria. Bine, am zis, cam 5 zile pline. E timpul să facem testul cu termoplonjonul, temperatura apei 22-23 de grade și vreau să vedem în cât timp o ducem undeva la 38-40 de grade. Să sperăm că de data asta merge. Deja începe să încălzească. O să trebuiască să găsim un sistem, să pot să-l pun să stea acolo și să-l las. Dar ce vreau eu să vă arăt acum e consumul. Avem 573 de W, adică 500 termoplonjonul și restul 50 frigiderul și 20 invertorul. În ritmul ăsta, uite, de la 59% ne spune acolo că avem 1,4 ore rămase. Dar eu zic că mai mult de 15-17 minute nu cred că las termoplonjonul băgat aici în găleată, doar vreau să văd cum funcționează, cum se comportă bateria la un consum de 500 și ceva de W. Acum învârt apa aici cu spumantul lui Asmina de cappuccino. Am adus deja temperatura apei în fix 15 minute la aproape 37 de grade de la 23.
Aproape 37 de grade are apa, eu zic că pot opri. 11% din baterie, 11 ampere, aia vine vreo, ori 12, vreo 130-140 de W aproximativ. Eu zic că e ok, deci 11%. Acum, dintr-o baterie care are 100 de amperi, să consumi 10% ca să faci un duș cald, în ideea în care doar pe baterie am avut consumul, eu zic că e foarte bine. Eu pe mașină am panouri de 400 de W, din care real cu misoarele astea acum asigurat undeva la 300-320. Dacă aș fi cuplat și panourile solare, consumul real ar mai fi fost de 100 și ceva de W, 180-200 de W maxim. Eu am vrut să vă arăt testul strict de pe baterie. Termoplonjon, 500 de W. Hai că și-o scos deja banii. Cred că am omis să vă dau dimensiunile concrete ale bateriei. Lungime 23 de centimetri, lățime 13 și înălțime 21. E o baterie chiar mică, v-am zis, Mini Smart Edition de la Wattcycle cu Bluetooth. Mi se pare o baterie foarte, foarte faină. Eu vreau să închei aici clipul, vreau să le mulțumesc celor de la Wattcycle pentru că mi-au trimis bateria să o testez pe timp îndelungat, să vă spun și vouă părerea mea despre ea. Drept urmare, o să vă rog să ne urmăriți pe parcurs când o să începem tururile mari, pentru că eu o să folosesc atât bateria asta cât și celelalte. Deci o să venim constant cu feedback-uri, orice întrebări aveți, curiozități, lăsați în coment, o să încerc să le testez, să le aflu, să vi le zic și vouă. Vă rog să accesați linkurile din descriere, folosind codul LUCI8 aveți 8% reducere la orice comandă de la ei de pe site. Mulțumesc frumos că m-ați urmărit, să ne vedem cu bine și să avem soare și vreme bună cât încape. Ciao!